acest anunț, dar promit, solemn că îl voi anunța. Pe timpul vieții și activității dumneavoastră, Exact, da? Doamne ajută. exact. Sau dacă nu a dumneavoastră, măcar a băieților ăștia tineri. Da, care vor veni din spate. Auzi despre Schengen, vorbește. Schengen. Spațiul Schengen. Au fost colindători care au încercat să treacă granița zilei astea. Mai încearcă. Da, dacă mă urmăriți pe pagina Poliției de Frontieră Oradea, în ultimele 48 de ore, 140 au încercat să treacă să colindă în Schengen. Din ce țări? Bangladesh, Pakistan, Irak, mă rog, cetățenii aflați. Dar care este jurământul Poliției de Frontieră? În viață nu este singură dată, dar exact pe la final tot cu Dumnezeu să rămână. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Mulțumim, amin. Felicitări. Hai să facem o poză. Dăm și telefonul meu, că vreau să o amintire frumoasă. Stai că avem profesorii pe ăștia. Iau și, zice așa, băieți acum 520 de ani, doamne, nu se trebuie de botezat. Poliția de frontieră, Oradea, în zilele noastre. Doamne și domnilor, 10 și 42 de minute, imediat. Mulțumim! Acum o dată și din partea mea, că pot să asigur aici. Daniele, nu știu ce te faci. Vezi că e poliția de frontieră, ai grijă. Da. Colaborat. Avem aici niște oameni faini. Veniți încoace. Așa. De unde sunteți? De la frontieră, acum în mit. Domnul Morar, tot respect. Tot respectul meu, domnul Morar. Vă rog frumos. Mulțumim. Dumnezeu să dea sănătate și să vină cu trebuie cu sănătate. Și în limba romă, dacă poți să zici un salut pentru cei care ne ascultă, pentru frații tăi, pentru... Odată binecuvântim cu Dumnezeu calei, că ora în numele Lui Dumnezeu conate de unii cunoșcă de la Sfântul, că noi de părinte, n-ai la posibilitate de mă zice. Din care ceva Donat și țigan. Unde? Din ce oraș? Donat ceva bani, țigan. Mulțumim mult! Dumnezeu să vă ajute Crăciun fericit. Doamne ajută de Morar. Hai, Daniel, hai că... Orașul faptelor bune, vedeți? Se fac donații, donează și poliția de frontiere. Păi da, dacă vreți să donați și aveți bani, veniți și donați. Veniți și donați oamenilor amărâți. Păi da, mă scuzați. Am trecut și eu pe aici în vizită, să văd care e treaba, care e mai ștou pe aici. Așa că eu mă duc înainte. Bine că l-am văzut pe Morar în persoană, bine, l-am mai văzut în alte zile, în alți ani, dar am venit să aud mai tare pe polițiștii aia, de-aia am și luat camera și am filmat să văd ce spune polițiștii aia de frontieră cu spațiul Schengen. Bine ar fi să intrăm în spațiul Schengen, deoarece ar fi o România mai curată, mai adevărată și mai sigură dacă noi intrăm în spațiul Schengen. Dar dacă nu intrăm în spațiul Schengen, vom putrezi aici în țara noastră. M-ați înțeles, mai? Prăduitorilor, sifoanelor. Așa că a fost la cameră by Samin Robizis Jesus Christ de România și noul meu nume este Uimitorul NASA. V-am pupat. Aveți grijă de voi.